Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, cristalul alb, numărul 2, cristalul galben. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu numărul 1, cristalul alb. Hai să vedem, dragii mei, ce mesaj are tarotul pentru numărul 1, ce trebuie să știți, ce trebuie să cunoașteți. Hai să vedem mesaje pentru numărul 1. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături, contează foarte mult pentru mine. Hai să vedem, dragii mei, numărul 1. Dacă vrei o astfel de citire, găsești oricând ai nevoie pe aplicația Tarot by AI. Hai să vedem ce trebuie tu să cunoști. Și avem o surpriză pentru tine, o veste foarte, foarte bună care apare. De asemenea, este un moment în care ești surprins de tot felul de lucruri. Poate chiar o surpriză pe care ai avut-o din partea unui prieten, din partea unei persoane dragi ție. Poate discutăm de un bărbat mai tânăr sau discutăm despre o persoană nou cunoscută. Pentru tine avem o tranziție, o schimbare, deci te afli într-un moment de schimbări în acest moment. Văd clar că ceva se închide, se deschide altceva și văd aici foarte clar pentru unii dintre voi faptul că în acest moment poate vrei să faci o schimbare în felul în care arăți, vreți să faci o schimbare în viața ta, în general vorbind. Hai să vedem, dragii mei, numărul 1. Uite, este o schimbare, da? O persoană pe care tu o considerai vicleană, da? Sau o persoană pe care nu o suportai, se pare că te-a surprins sau te surprinde. Are legătură cu o persoană care se află într-o casă străină sau într-un loc la distanță de tine. De asemenea, ce văd aici foarte clar este faptul că în acest moment e ca și cum se schimbă ceva, ceva ce nu-ți plăcea, ceva ce nu-ți era apropiat de sufletul tău. Poate avea legătură cu o poveste de iubire care ia o întorsătură total diferită. Pentru casa ta avem boală, deci poate, știu eu, nu te simți bine sau poate în acest moment e cineva din jurul tău care poate are niște probleme de sănătate. Pot fi probleme în suflet pentru alții. Ia să vedem. Însă, în toată situația aceasta, văd că ești lăudat, ești onorat, ești foarte bine văzut. Chiar dacă aici o văd foarte clar un fel de pierdere, pagubă pentru tine. Ia să vedem. Este o veste bună care apare, dar care, să zic așa, nu te bucură până la capăt, văd aici. Apoi, în curând avem bani mulți, deci uite, îți pot intra niște bani aici sau poți să rezolvi ceva foarte important pentru tine. Poate chiar rezolvi o situație în legătură cu un proiect, în legătură cu o casă, cu o mașină, un teren. Poate rezolvi ceva în legătură cu o situație care costă mult. Și văd dragoste sinceră. Deci tu aici primești o veste extraordinar de bună legată de o sumă de bani. Sau mergi să-ți cumperi ceva. Poate aștepți un răspuns aici de la persoana iubită. Și atunci acesta vine. Este o veste pe care o primești de la un bărbat matur, cineva care a luat o hotărâre aici și care îți va transmite despre acest lucru. Deci în curând aici văd clar o hotărâre bună, o veste bună care apare. În viitor văd o curiozitate plăcută. În viitor parcă ai o conversație cu cineva și întrebi omul ăla ce mai faci, ce mai zici și se pare că primești vești bune.
Văd o persoană care vrea să știe multe lucruri despre tine, despre cineva anume. Și văd aici un noroc mare privind o companie plăcută. Deci în viitor e clar aici că te întâlnești cu o persoană, stați de vorbă, reușiți să rezolvați ceva important. Și văd aici o veste sau o hotărâre pe care cineva a luat-o privind o călătorie. Ce nu știi tu e că apare lumina de la capătul tunelului într-o situație. Doar că, cărțile zic să nu disperi. Poate cineva care are o speranță foarte mare în legătură cu tine, în legătură cu situația aceasta. Tu nu știi că cineva îți pregătește o surpriză. Cineva poate a rămas surprins de modul tău de a acționa și a rămas aici supărat, înlăcrimat. Și aici, ce nu știi tu, este o veste pe care o primești, o veste care poate nu prea îți place. Pe neașteptate, musafiri, deci aici îți vin persoane în vizită sau poate mergi tu undeva, mergi într-un loc ca să te relaxezi, să te simți bine. Legat de un bărbat mai tânăr, poate cineva te invită undeva sau îți vine cineva în casă. Ia să vedem. Are legătură cu o călătorie îndepărtată sau cu o bucurie mare legată de un drum. Însă văd și o persoană geloasă aici. O persoană puțin invidioasă, cineva care reacționează într-un mod ciudat. Și ce o să te mire în toată povestea asta e cineva care te vorbește de bine. Deci o persoană care îți spune cuvinte de laudă, de apreciere. Poate o discuție cu un prieten sau o discuție cu persoana iubită. Din care văd aici că tu vei ieși bine. Ce o să te mire este o veste bună pe care o afli privind un risc pe care cineva și-l asumă. Și are legătură, uite, cu o bucurie foarte, foarte, foarte mare pentru tine. Viitorul apropiat. Da? În viitor simt aici că o să te surprindă vestea aceasta. Hai să vedem ce zice oracolul lunii. Pentru numărul 1. Oracolul lunii spune să lucrezi cu fricile tale, să ți le învingi, pentru că tu ești suficient de bun. Ești suficient de bun. Trebuie să-ți recapeți încrederea în tine, să-ți dai seama de puterea pe care tu o ai. Și uite, e foarte interesant. Acest mesaj spune că trebuie să te aștepți la schimbări mari, schimbări puternice în această relație, în această situație. Să vedem și îngerii ce zic pentru numărul 1. Îngerii spun să nu-ți pară rău și îngerii spun că tu ești pregătit în legătură cu ce ai întrebat tu. Sau cineva din jurul tău este pregătit. Doar că trebuie să te uiți după un semn ca să acționezi. Pentru că, uite, mie mi-a ieșit aici și abundență. Deci e clar că e ceva care îți va recăpăta încrederea în tine sau ceva care te face să fii mai sigur pe ceea ce tu ești sau ceea ce faci. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, mulțumesc că ai stat alături de mine până la final. Sper să-ți fie de folos aceste informații. Dacă vrei, te invit cu drag și la numărul 2 sau te invit și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Și de asemenea te invit cu drag pe aplicația Tarot by AI. Acolo ai o astfel de citire oricând are nevoie sufletul tău, poți să găsești și de asemenea tot acolo ai și culoarea norocoasă, numărul norocos în fiecare zi. Tot acolo, bineînțeles că ai parte și de o citire în care analizezi relația dintre tine și o anumită persoană și vedem ce gândește, ce simte, ce face omul din mintea ta. Te îmbrățișez cu drag, accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Îți mulțumesc că mi-ești alături și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales cristalul galben. Hai să vedem ce mesaj are tarotul pentru numărul 2, ce trebuie să cunoașteți. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Sper să-ți fie de folos aceste informații și dacă dorești o astfel de citire, găsești oricând are nevoie sufletul tău pe aplicația Tarot by AI.
Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem, dragii mei, mesaje pentru numărul 2. Ce trebuie să cunoașteți în acest moment? Care sunt energiile pentru numărul 2? Proces și judecată avem aici, da? Proces și judecată. Văd aici un bărbat matur, cineva care are parte de o pierdere, cineva care se află într-o perioadă în care poate are niște probleme de sănătate sau poate are niște probleme de natură financiară sau de natură legală, da? E cineva care, uite, a avut o ceartă aici, a avut ceva. Pentru tine, în acest moment, avem o petrecere, o amiciție, deci poate petreci. Intri în contact cu niște prieteni, poate ai o bucurie în casă. Pe de altă parte, văd aici o zi de naștere la care poți să fii invitat sau te pregătești să mergi. Poate e ceva legat de o sărbătoare. Ești într-un moment în care vrei să te bucuri de viață, vrei să petreci, vrei să lași lucrurile să decurgă. Te bucuri de fiecare lucru mărunt din viața ta și este și un moment aici în care e o bucurie mică. Poate e ceva legat de un copil sau este ceva legat de un eveniment, poate aparent banal. Și văd bani mulți. Ceva legat de o sumă mai mare de bani. Sau poate să fie ceva legat de un moment în care, uite, pur și simplu te bucuri de viață și renunți la anumite lupte, renunți la ceva anume. Cumperi un cadou unui copil sau unei persoane dragi ție. Pentru casa ta avem dragoste sinceră, foarte frumos, deci poate cineva îți vine în vizită sau cineva îți face o declarație de dragoste. De asemenea, să știi că este un moment în care pur și simplu ai persoane care îți sunt alături, ai persoane care te iubesc sincer, dar văd și o legătură cu un cuplu din viața ta, fie sunt părinții, fie sunt niște rude, niște prieteni, persoane care se iubesc sincer și care îți vin în casă sau persoane care te vor. Pentru casa ta văd o surpriză de la un bărbat mai tânăr. Nu știu. Bărbatul ăsta tânăr poate să fie și cineva din familie, atenție, poate să fie un nepot, poate să fie o persoană dragă sufletului tău, da? Nu e neapărat o dragoste din aia înflăcărată. Pentru unii, nu știu, posibil și acest lucru, ca cineva să vină către tine. E un prieten sincer, e o persoană căreia îi place să te surprindă. Apoi avem aici în curând o casă străină, deci mergi într-un loc nou, poate într-un magazin, într-un centru comercial în general, într-o instituție, mergi în vizită undeva și ia să vedem. Lacrimi văd aici. Deci cineva îți dă o veste. În curând, lacrimi în legătură cu o problemă de sănătate a cuiva. Sau poate să însemne și faptul că, nu știu, primești o veste în legătură cu un prieten care are niște probleme, cineva care este într-o așteptare. O companie plăcută. Deci, aici văd că urmează să te întâlnești cu cineva sau urmează să primești niște mesaje, da? Care, uite, țin de o persoană foarte dragă ție. Apoi, în viitor avem aici un noroc pentru tine, deci niște vești bune pe care le primești, ceva ce se rezolvă ca prin minune. Are legătură cu un proces sau are legătură cu o justiție. Poate avea legătură acest noroc cu un verdict care se dă, cu o hotărâre care se ia și care ține de un final. Afli despre un final. Poate asta undeva pe la amiază. Pentru unii, pentru alții este vorba despre o veste bună care apare privind un moment de sărbătoare, un moment de liniște.
cineva care vrea să-ți vină în vizită și nu știe cum să facă. Sau vrea să te vadă și nu știe cum să învârtă lucrurile. Ce nu știi tu este o tranziție, o schimbare, deci ceva începe să se miște într-o direcție, ceva începe să se schimbe. Văd foarte clar aici acest aspect. Ceva se află în schimbare, ia să vedem ce. Sau cineva se află într-un moment în care vrea să schimbe ceva anume. O întâlnire, deci cineva se gândește să se întâlnească cu tine tocmai pentru a schimba ceva între voi. Este o persoană puțin vicleană sau o persoană care cumva te urmărește din umbră. Ceartă, văd aici. Și o discuție puțin în contradictoriu, o discuție ciudată. Pe de altă parte, văd că cineva a avut o întâlnire cu o persoană, au avut niște discuții, aici a fost o ceartă, nu ți s-a zis de lucrurile astea. Da? Ți s-a spus ceva, dar nu foarte multe detalii. Pentru că aici, pentru că aici să știi că a fost un conflict foarte serios, sau poate încă este și nu știi de el. Pe neașteptate, noutăți la drum lung. Pe neașteptate, poate stabilește aici o călătorie îndepărtată, îți vin niște vești de la o persoană care se află la distanță de tine, sau poate avea legătură cu o persoană curioasă. Deci este o persoană care îți dă aici o veste în legătură cu un final. Da? Deci cineva te sună și îți spune, uite, am reușit să finalizez lucrul respectiv, am reușit să rezolv problema respectivă. Poate tu să zic că suni pe cineva și întrebi ce a rezolvat și rămâi surprins de informații. Ce o să te mire în toată situația asta este că cineva te dorește, deci cineva îți face niște complimente, cineva încearcă să se apropie de tine mult mai mult din punct de vedere personal. Și are legătură cu ceva ce tu vrei să realizezi și vei reuși. Poate e ceva legat și de un bărbat matur sau un bărbat mai în vârstă. Văd o bucurie mare. Și ce o să te mire este o veste bună pe care cineva ți-o dă, dar e o veste extraordinar de frumoasă, care vine la pachet din nou și cu un conflict și cu o ceartă, deci foarte interesant, dar e ceva ce tu îți dorești să realizezi. Poate în legătură cu o călătorie, poate în legătură cu o persoană care se află la distanță de tine. Hai să vedem ce zice oracolul lunii pentru numărul 2. Norocul este de partea ta, o lună nouă în Săgetător. Și ți se spune că o problemă personală își găsește soluția. Poate e ceva legat de o călătorie împreună cu persoana iubită sau e ceva legat de niște rude din familia ta, persoane care se află la distanță de tine, adică în altă țară sau în alt oraș. Da? Și oracolul spune așa, să aduci dragoste în această situație. Este timpul să elimini negativitatea. Hai să vedem ce zic îngerii. Țintești undeva sus. Îngerii zic să comunici clar, adică să ai niște discuții foarte clare cu partenerul tău, cu prietenii tăi, cu oamenii din jurul tău. În relația cu Universul, ți se zice să fii foarte clar în ceea ce tu ceri. Da? Și de asemenea văd o îmbunătățire a stării de sănătate sau un moment în care ceva se rezolvă. E timpul perfect pentru ca această situație să se îmbunătățească și răspunsul e da, indiferent ce ai întrebat,
sau indiferent ce întrebare zace acolo în sufletelul tău, doar că în viitorul apropiat nu e chiar acum când ai întrebat, da? Mai durează puțin, să zic câteva zile, o săptămână, maxim o lună. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu îți mulțumesc pentru atenție, sper să-ți fie de folos aceste informații. Îți mulțumesc că m-ai urmărit, iar dacă dorești și tu astfel de citire, găsești gratuit pe aplicația Tarot by AI. Oricând ai nevoie, găsești acolo o ghidare din partea tarotului pentru sufletul tău. Tot acolo ai în fiecare zi culoarea norocoasă, numărul norocos pentru tine. Tot acolo ai și o analiză dintre tine și o anumită persoană, poți să vezi ce gândește, ce simte, ce face omul ăla în acest moment. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi ești alături, accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea, te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.